și Dugancic și Lucasen. Funcio contrat, rămâne întins pe gazon, se resimte, îl doare, cred că îl doare la pancreas, mai degrabă. Și iată aici un atac periculos, urcă din nou Crețu, primește Crețu, foarte bună, foarte bună, foarte bună preluarea, foarte bună finalizarea, 3-2 Craiova. Două goluri în inferioritate numerică. Să vedem dacă... Nu, scandal că n-au dat mingea în afara terenului. Da, să vedem dacă va fi validat. Incredibilă Craiova, incredibilă Craiova, dă două goluri cu un om în minus. Foarte bună urcarea lui Crețu, capacitate de efort minunată. Tot el a comis și hands-ul pe care arbitrul l-a pedepsit destul de aspru. Pentru ce să dai mingea afară? Pentru Funcio? Da. E care un advers, nu influențează cu niciun fel faza asta. Excepțional. Nu, că e un jucător accidentat și, na, uite-l acolo, se vede. Asta e. Nu e lovit la cap, dacă era lovit la cap, arbitrul era obligat să oprească jocul. A fost o contră obișnuită la un meci de fotbal. Nu din cauza absenței lui Funcio a primit Rapidul acest gol. Craiova în avantaj din nou. Adi Mutu, care a plecat de la echipa lui Adrian Mititelu după ce l-a bătut această echipă a Craiovei, derbiul local câștigat atunci de formația lui Rotaru, a dus la plecarea lui Adrian Mutu. Golul e validat, golul este regulamentar. Acum rămâne de văzut din punct de vedere al fair play-ului, dar asta nu e în niciun regulament.